început doar o cameră mică. Visul era mare, dar lumea era mică. Clip după clip am urcat de dat cu abonații mei, visul s-a realizat. De la Brawl Stars, lupte și trofei, la Minecraft, glumi și idei nebune, challenge-uri pe bune. În fiecare zi ne distrăm împreună, suntem o familie. Lord of Games-ro de la 0 la 2, de că era un vis. Acum visul cel mare e 100 ca ne-am promis. Ne jucăm Brawl Stars cu abonații pe live, Minecraft cu frații, vibe-ul e mereu alive. Creeperii copiază, dar noi ne ridicăm. Pe live-uri împreună râdem și construim. Frații mei de pe chat, suntem o echipă. Fiecare like și share e o victorie mică. Fanii sunt motorul, ei m-au motivat. De la primul comentariu totul s-a schimbat. De la salut timid la 100 că în drum suntem împreună, e doar începutul. Când am început doar o cameră mică, visul era mare, dar lumea era mică. Clip după clip am urcat de dat cu abonații mei, visul s-a realizat. De la Brawl Stars, lupte și trofei, la Minecraft, glumi și idei nebune, challenge-uri pe bune. În fiecare zi ne distrăm împreună, suntem o familie. Lord of Games trodează, dar noi ne ridicăm. Pe live-uri împreună râdem și construim. Frații mei de pe chat, suntem o echipă. Fiecare like și share e o victorie mică. Fanii sunt motorul, ei m-au motivat. De la primul comentariu totul s-a schimbat. De la salut timid la 100 că în drum suntem împreună, e doar începutul. Lord of Games-ro de la 0 la 2, de că era un vis. Acum visul cel mare e 100 ca ne-am promis. Ne jucăm Brawl Stars cu abonații pe live, Minecraft cu frații, vibe-ul e mereu alive. Mulțumesc fiecăruia care a crezut că acest